Doamnelor și domnilor consilieri, la punctul numărul 8 avem proiectul de hotărâre privind prelungirea contractului de finanțare numărul 5160 din 15/6/2015, aferent proiectului amenajarea arei naturale de interes local, Crân Petrești, și îmbunătățirea infrastructurii de acces până la data de 30/6/2011. 2017. Iertați. Domnilor și domnilor consilieri, o să vă rog, în primul rând, să ascultăm punctul de vedere al antreprenorului general care execută această lucrare, domnul Andrei Tănase. După cum știți, lucrurile au început în 19 mai, perioada în care a fost predat amplasamentul, urmând ca în interval de 3 luni toate lucrurile să fie executate. Sunt 3 elemente care vreau să vi le aduc la cunoștință, care au dus la întârzierea puțin acestui proiect. Primul, care eu zic că a fost benefic, este faptul că în același timp a început și asfaltarea sau amenajarea, nu știu exact cum se cheamă, modernizarea drumului județean 204E. Dacă nu ar fi fost acest lucru început în același timp, probabil că lucrurile nu ieșeau la fel de bine cum au ieșit acum. Acest lucru ne-a întârziat vreo 30 de zile. Repet, eu zic că a fost benefic, pentru că toate lucrurile sunt puse la punct la ora asta. Al doilea element, care a fost, de fapt, elementul principal, a fost cele 2 inundații și ploi teribile care ne-au prelungit cu aproape 45 de zile. Lucru care nu ne-a permis, și în toate documentele depuse, nu ne-a permis să terminăm în termen. Și ultimul, care iar zic că este un lucru benefic, la 143, intersecția între 204 cu Vânători, unde s-a constatat că șoseaua de 5,5 metri lățime era insuficientă, s-a adoptat soluția de a se lărgi cu 1,5 metri, să ajungă la 7 metri. Lucru care am înțeles că a trebuit, este în proprietatea Comunii Vânători și ca care aceste documente au fost făcute în timp. Aceste 3 lucruri ne-au făcut ca din proiectul total să executăm 95,1%, iar restul de 4,9% efectiv nu au mai încăput din cauza condițiilor atmosferice care deja nu ne mai ajută. Vă spun foarte clar că eu am fost profund împotriva execuției celor 4,91%, pentru că lucrarea este executată 95-96%. Da? Din cauza condițiilor atmosferice, riscăm să stricăm niște lucruri pe finalul acestui proiect. Fapt pentru care eu vă propun plenului Consiliului Județean, în baza adresei trimise de Agenția de Dezvoltare Regională Sud-Est, prelungirea acestui contract, în așa fel încât să facem o chestiune temeinică până la data de 30/6/2017. În acest proiect, amenajarea arei naturale de interes pentru cetățenii municipiului Focșani și județului Vrancea, Crân Petrești, și drumul județean care merge în zonă. Astea sunt 2 proiecte, sau aș putea spune un proiect integral, de care comunitatea avea nevoie. Că îl făceam cu bani de la bugetul județului, sau că îl făceam cu bani de la Uniunea Europeană, tot trebuiau făcut. Nu putem să prevedem de fiecare dată Uniunii Europene când sunt inundații, cum spunem, în municipiul Focșani, sau când sunt ninsori, sau când e vremea foarte proastă, sau când din condiții obiective găsim proiectile în pământ. Nu se poate chestia asta. Și atunci, sigur, că apar greutăți și, evident, piedici în implementarea și realizarea acestor proiecte. Ca de regulă, împotriva proiectelor care sunt în folosul dumneavoastră, cei de la Partidul Național Liberal sunt împotrivă sau să abțin. Vă mulțumesc și închid ședința Consiliului.